Încercăm să implicăm cât mai mulți copii la joacă, dar nu numai ca să ne jucăm și să ne simțim bine, ci mai mult decât atâta, ca să învățăm diverse lucruri. Practic, în felul ăsta, într-un mod ludic, încercăm să dezvoltăm abilități la copii, tot felul de abilități, pe lângă cele directe, memorie, motricitate și așa mai departe, și un pic de lucru în echipă și înțelegere unul față de altul. Suntem de la Patrir, Institutul Român pentru Pace, și astăzi am prezentat metoda Transcend, care ne arată cum în orice conflict putem să mergem spre violență sau putem să transformăm conflictele prin mijloace pașnice, cu instrumentele pe care le vedeți, cu portocale și nu numai. Biblioteca Vie este o metodă care funcționează ca o bibliotecă normală, în sensul care avem cărți, avem permise, avem birou de împrumut, de retur, bibliotecari, cataloage. Numai că la Biblioteca Vie cărțile vorbesc. Sunt oameni care își împărtășesc povestea, oameni care fac parte din categorii marginalizate, categorii față de care există tot felul de prejudecăți, stereotipuri și tot așa, și vor cumva să își spună povestea. Atelierul meu de la Săptămâna Europeană a Tineretului a fost despre învățare experiențială. Am pornit de la ideea că oamenii învață mai bine prin emoții, prin ceea ce experimentează. Este mai mult decât conținut informațional, oferă o trăire. Am venit la Cluj și am găsit aici oameni dornici să învețe cum pot transforma materiale reciclabile în mici creații, în mici opere de artă. Aș vrea atât de mult să nu fie frică de ploaie, să nu fie frică de furtună. Nu vreau să-mi fie frică. Și merge pasărea, merge, se coboară așa către pasărea noastră uriașă și gâza noastră ce urâtă se uită la pasăre, realizează că este în primește, se sperie, îi pică frunzele, ochii devin și mai bulbucați, gura devine aproape cu triunghiuri și ce credeți că face? Ce face? O mănâncă? Nu!